Ei! Tricou, bluză, jeans, jachetă, windbreaker. Asta e cu ce o să merg la Cluj. Încă 2 capuri și asta e cu ce o să merg îmbrăcat până acolo. Plus încă o pereche de NMD-uri. Sia! They thought that you was a shy girl until I made you. Ei, e dimineața următoare. Ăsta e fitul. Și mi-a luat buga asta ca să iau ceva de mâncare. Și ne vedem la electric. Push me like a big boy. Till I cuffed you like you did something. You ain't gotta wait for it. You ain't gotta wait for me to give you my love. You ain't gotta wait for it. Things are getting sticky, girl, I think that I'm stuck. I'll admit I'm wrong when I know that you gon' come for me. Yeah, never gonna not hit that. Your loving is just to me. And every time you hit my phone, then you say you need company. I'ma run up on you. I'ma run up on you. Quiet till I brought that loud. You say your dollars is a mountain, and your mama your accountant. You watch your figures, you a big deal. Got your fresh prince and a big wheel. Polo mink coat, that's a big kill. Put you on the phone like a windshield. I'll admit I'm wrong when I know that you gon' come for me. Yeah, never gonna not hit that. Your loving is just to me. And every time you hit my phone, then you say you need company. Am un tricou la băieți. Stai să vedem. Se reprezintă bag-ul cu esențialele: țigări, telefon, pula mea, pantalon champion, champion de fapt, șosete negre că n-am mai avut albe, Jordanii mei bătuți mai tare decât te bătea taică-tău și piese de la Resistance, chiloții de Hypebeast. Oh shit! Și ceasul? E un Casio de la fake. Legit check-uit de Duma Alexandru. Duma Alexandru. E gata, ești safe. I'ma run up on you. I'ma run up on you. Spune-le, Paul, ce porți? Începem cu un hoodie sneaker industry pentru ploaie și vânt. Sfânta pelerină, Electric Vibes și la tricou wavy de rave, bineînțeles, blugi negri și ceva de bătut. Un Jordan. Și ceasul? Noroi, G-Shock, numai bun de ploaie și de toate. Blană. Domnule moderator, spuneți ce purtați. Șalvar din Vama Veche, tricou sticker hetero, reprezent și, bineînțeles, Vans, care îi port pentru că sunt mai ușor de cumpărat și nu prea pasă. Pentru că ești bogat. Da, că e mai ușor să-i cumperi. Și Bambag-ul? Bambag Sneaker Industry, also reprezent. Don't gazelle to go off. Left from the loft and went to Bergdorf. Most of these dudes is really quite soft. 45 special, this is my core. About to drop it out. Tricou de squeeze, ceva blugi, n-am idee de unde și Air Max. Air Max 90. Bam, bam. I don't put sugar in my spaghetti sauce. Drop a freestyle and get these hoes perked. Fire burn, the orb, yeah, man, church. The girls, when my girls get right. Cause it's another day. Let your light shine bright. Ain't none of those in your life. Trim it up the game pan like them one code. Just link with some hot gal out the road. Trim it up the waist, small city bus wine. Rolex on the panel, and got the girl tight. Yo, I told him pull up on me, that's it, Danica. That's on the lawn, tryna blow him like harmonicas. He call me queen, he know Nicki is the moniker. He wanna mix between Hillary and Monica. I switch it up, I switch it up. Rip the beat, then I switch it up. Travel, then I bounce up all Sinead. Barbie
be a link up major laser. Adidas, jacheta Adidas normală, nu original, tricou din H&M, ăștia sunt la Carhartt și NMD. Și Bamberg-ul. Cum? Bamberg-ul. Bamberg-ul? L-am cumpărat de aici la festival. Nu știu dacă te interesează. Sneakerhead Raw, Zip Pants H&M și Salomon, prieteni pentru de noroi. Și tricou. Tricoantor și cari. I'ma run up on you. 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 Allora, Sneaker Industry, forse da Sneaker Industry. Dove Și un bocanci. I'ma run up on you. It's a celebration, baby, if you wanna spit a bottle with me, we could wrestle in a... Am un bumbag de la bumbag.ro de la Ramona, foarte mișto, cumpărat de la Kikini din Cluj, eveniment foarte frumos. Niște blugi foarte tăiat de la Bershka. Și timp în picioare pentru că hashtag Electric Cancer 2017. Laugh until our stomachs look like 8-pack muscles. It's a celebration, baby, if you wanna spit. Asta super tăiat de piele. E Weekend Selected Spring Icons, bă. H&M. Asta e... Unreleased shit. Nu, că e sample. Bam. Sample, după aia băgăm Levi's 511 și Deadest Ultra Boost 2.1 Core Black, Core Grey. Și ceas, accesorii. G-Shock, două Constantin Nautix primite și nu o să le dau jos niciodată. Și după aia brățări de festival și endorser Mox. Am uitat. Da, am uitat să le... Cumpărat recent, Rose Gold Casio. Bottle with me, we could wrestle in a crowd. Laugh until our stomachs look like 8-pack muscles. And we'll party like we're 17. Song is dope. Who is this?